să vedem la una vârstă mai și se câte să vă placă, dacă nu vă place, da dislike, dacă vă place, dați like bun, dacă vă place, vă face doar 12 minute pentru că am încercat de 3 ori să fac și nu mi-a dat voie trebuie să postez mai mult de 16 minute și am încercat odată să fac cu 15, acum am încercat doar cu 12, deci să vă placă și mult succes și vă reda acum la ce trebuie. Bun, și vă las cu video. În urmă cu 2 săptămâni, Eugen Mariș a suferit un preinfarct și astăzi s-a întors acasă după o lungă și, evident, neplăcută internare. De acum încolo o să ai un program strict. Clar, mie mi-a spus doctorul ce trebuie să fac cu dumneata, ce program ai, da? Medicamentele, ore, tot, program. Știi ce înseamnă? Ca cu acel copilaș mic. Faptul că am fost la spital îți permite ție să comanzi, să schimbi toate regulile casei? Da, tot timpul în casa asta am avut reguli, da? Și tot timpul eu în casa asta cred că mi-am impus punctul de vedere, tata. De acord, dar da? la o limită toate. Nu te sun. De acum încolo nu, mai mult. Valeria, te rog, Eu lasă. înțeleg, e speriată, de acord. Dar astea vor trece, au trecut deja. Încet, nu-ți face griji. Tu chiar ai impresia că eu acum o să mă lăpui cu o armată de femei? Sau ce o să fac în casa Da, asta? cu niciuna. Deci te rog frumos, nu, de azi înainte eu îți fac ție un program, tata. Și tu, Mircea, te rog frumos, nu-i mai lua apărarea, da? Este tatăl meu. Dar ce vrei să-i faci? Deci te pui este la un mintea om lui, care, da? care mai are de trăit 10 ani, 15 ani, depinde cât îi dă Dumnezeu de trăit. Și atunci... Uite, eu îți promit că de ce trăiesc să nu ai grijă de 90 viața ani. lui? Iar începem, o luăm de la capăt, deci chiar nu mă înțeleg cu tine. Toate Deci chiar... acțiunile mele le raportez numai la fițe, la pițipoancele care m-ar vizita? Păi ai o vârstă, tata. Deci hai să lăsăm pițipoancele. Nu te supăra. Bine, tata, ok, sunt de acord cu tine. Tu vei avea control asupra mea, scuză-mă, iar eu voi încerca să-mi duc viața așa cum se cuvine, să nu piardă nimeni. Toată lumea să câștige. Mă bucur că ați ajuns la un consens. Din păcate, îmi pare rău, eu mă grăbesc, trebuie să ajung la birou. Ei, așa repede? Da, nu am ce să fac. Mă bucur că ai venit acasă și o să fie bine. Doamne. Dragă, Noi- ne vedem. Bine, hai. Mă aștepți acolo că vin și eu, da? Te rog. Este ok, Ok, da. hai, te pup. Te pup, o zi bună, dar stai și mă aștepți, da? Te rog Da. frumos. Ce aveai tu cu el? Tata, sunt niște discuții mai vechi, n-aș vrea totul să intrăm acum. Bine. Vreau să te... Nu e nici momentul. Familia e bucuroasă de întoarcerea lui Eugen și în același timp îngrijorată pentru starea sănătății sale. N-am făcut atâtea griji, n-am speriat, să știți. Nu trebuie să te sperii. Am trecut dar printr-o gândiți-vă. chestie, am trecut peste ea cu ajutorul vostru, cu ajutorul medicilor, totul este bine. Acum sunt în regulă. Dar trebuie să faceți tot posibilul să nu mai ajungeți în spital. Oh, dar tu crezi că eu doresc? Pentru mine a fost groaznic. Nu cred. Nu e bine. Tot acasă este cel mai bine lângă voi, însă apropo de voi, ce avem de gând? Ce faceți? Noi suntem bine. Da, suntem bine. Coincidența face că tocmai astăzi sărbătorim 3 ani de relație. Bravo! Da, Bravo, și mă bucur. suntem foarte fericiți. din motivul Mai, ăsta. iubirea voastră se vede. Da? Dar ea va trebui să dea un rod. Și primul rod al iubirii voastre va trebui să fie o nuntă, unde bunicul vostru să joace, domnule. Poftim. Care nuntă? Care Că m-am nuntă, îndoit, tata? Valeria, nu e o problemă. Da. Vei fi invitată și tu, evident. Tata, de-abia ne-am împăcat. Mama, Vrei să ne certăm mama, din nou? lasă-ne puțin. Andrei, Dar e vreo problemă? nu vorbește Da, mama? Dar a întrebat pe noi, da? Nu, Te rog eu nu frumos. sunt de acord cu nunta. Ne-a întrebat pe Care noi. nuntă? Stai puțin, te rog frumos. Andrei. Mama ne-a întrebat pe noi. Bine, Da? hai să văd ce ai de gând să spui și spune ce vreau eu. Maria, îi dăm un răspuns bunicului, ce face? Cum ai Nu dăm un spus, de răspuns. vreme, Nu dăm încă un vrem să ne răspuns. grăbim. Nu putem. Bine, nu-mi dați un răspuns. Eu, ca un om de vârsta mea, aștept fapte. Deci hai să lămurim lucrurile, da? Clar, eu nu să fiu de acord cu așa ceva. Copiii sunt tineri, tata. Tata nu le mai băga prostii în cap. Concluzia este că trebuie să vă iubiți. Tata, vorbești prostia acum ce? Valeria, eu nu vorbesc prostii. Ăsta este sensul vieții, dragă. Tata, dar copiii ăștia au un viitor înainte, tata. Copiii Deci ăștia nu se iubesc, Valeria. înveți numai la prostii, pe cuvântul meu. Tata, cu vârsta, nu știu ce se întâmplă cu tine. Valeria, iubirea nu este o prostie. Maria, deci te rog eu frumos, Da. tu să nu te iei după bunicul. Știu că ții la bunicul, știu că îl iubești, îți este foarte drag, dar nu te lua după ce spune el, da? Măcar tu fii mai cereblală, te rog frumos, da? Am înțeles. Măi, asta este casa mea? Da. Da, este. O cafea, ceva, Oh, nu m-ați tratat da. cu nimic. Sunt venit de 1.000.000 de ani aici. Bine, hai că mă duc și o chem pe Geta și o trimit cu De cafelele, da? acord, așteptăm.
Încet, încet, Eugen își reia rolul de cap al familiei și de stăpân al casei, bucurându-se de toată atenția celor din jur. Ce bine Nu că se ați poate. venit. Uite pe Geta, domnule. Cine spune? faceți? Cum vă ce simțiți? faci, dragă? Sper că nu ne mai faceți glume din acestea, vă rog. Casa fără dumneavoastră este pustie. Trebuie să recunoști Vă că a fost o rog. glumă reușită. Da, este foarte adevărat, dar Ești să nu mai sinistru. glumim cu lucrurile acestea, vă rog din Nu te mai suflet. emoționa. Nu mă Trece, emoționez, trece. știți că țin foarte mult la dumneavoastră, vă respect. Toată familia o respect, fără Ții dumneavoastră... într-adevăr la mine? Geta? Da, foarte Bine, mult ia țin. să te verific eu acum, să văd eu ce cafeluță mi-ai făcut. Vă rog. Ce cafeluță, Vă rog. păi. Ai și uitat cafeaua? Cum e? Vreau să Andrei, tu vrei o la cafea? spital nu mi-au dat, dragule, nici măcar Nu, să Maria? Iubito, vrei? Nu, acum. Sunteți singurul. V-am făcut-o exact cum vă place Ai mare dumneavoastră. dreptate, sunt unic. Măcar pentru o zi, Valeria își dorește să-i aibă pe toți acasă, dar afacerile lui Mircea nu suferă amânare. Unde vrei să pleci acum? Trebuie să mă duc la birou. Hai, te rog eu frumos, stai și tu astăzi acasă. Cum ai venit și tata acum din spital, ai văzut că se bucură, da? De ce nu vrei? Sunt copiii acasă. Hai, te rog eu frumos, astăzi măcar. Tu știi foarte bine Te că rog. dacă... Tu știi că Mircea. dacă nu mă duc la birou, nu avem ce să facem. Hai, te rog, hai, numai astăzi, te rog. Dar te rog, lasă-mă, am treabă. De ce te Am niște comporți așa întâlniri. cu mine? Da, de ce te comporți așa Dar cu cum mine? m-am comportat? Da, o zi, tu nu poți să stai o singură zi. Te rog frumos. Unde când știi tu că business-ul te poate aștepta o zi? Bun, de ce te schimbi atunci? Spune și mie că erai îmbrăcat ok de dimineață, da? Că Eram într-o costumație elegantă, dar de oraș, dragă. Acum eu trebuie să mă duc la serviciu. Tu știi foarte bine că mă duc la serviciu în Mircea, cravată mie nu și mirosea costum. bine schimbările tale. Tot Dragă, timpul, ți se tot pare, timpul te când rog pleci la frumos. firmă, Ți se te pare, schimbi, da? crede-mă. Da, ți se pare, crede-mă. Deci Mircea nu mă face a dracului, că o să te urmăresc, da? Deci dacă nu o să vin eu la birou, că tot îmi reproșești și tu și tata, că stau acasă foarte mult, că îmi pierd timpul acasă, da? Deci o să vin după tine la birou. Eu te aștept, nu e niciun fel de problemă. Dar nu te supăra, am treabă. Asta nu înseamnă că nu vreau să stau cu tine, cu copiii și cu... Da, mie așa mi se pare, că nu vrei să stai cu mine, cu copiii, cu tata, că nu-ți face plăcere. Ți se pare? Nu. Cred că îți face plăcere să fii în alt loc. Iar fabulez, iar fabulez. Tot timpul asta spui și tu și tata, că eu fabulez, mereu fabulez. De ce? Păi, tocmai asta, dacă mai multe persoane spun acest lucru, poate că este adevărat. Mircea, tu știi că ai niște antecedente din urmă, da? Hai să fim serioși. Tu știi foarte bine cât a fost Eugen în spital, că eu a trebuit să mă ocup cu Andrei și de celălalt Știi business. foarte Te bine rog că foarte avem mult. bani, da? Deci nu cred că o zi... De acolo de unde iei și într-o nu zi o pui. să sărăcim. Nu cred, da? Clar nu cred că o să sărăcim. Nu se știe. Ei, Te rog nu se foarte știe. mult, Tot te rog timpul foarte mult. faci așa, tot timpul faci așa. Deși în perioada de recuperare, Eugen e nevoit să se confrunte cu schimbările petrecute în lipsa lui. Nimic nu mai este în casă ce a fost când erați dumneavoastră aici. De exemplu, domnul Mircea cu doamna Valeria. Domnul Mircea vine târziu acasă, doamna Valeria umblă, trântește, bumnește, e mereu nervoasă, nu știe ce se întâmplă, vin, se ceartă. Îmi pare rău că vă spun lucrurile acestea, nu vreau să vă întristez. Nu mă înțelegeți greșit, vă rog, nu vreau să vă întristez, dar știți că am un mare respect față de dumneavoastră. Asta și am mare Știți încredere lucrul față de tine. ăsta. Sigur că da. M-ați ajutat foarte mult în viață. Lucrez la dumneavoastră de ani buni. Niciodată nu aș putea să vă fac un rău sau să vă mint. Dar chiar nu pot să mai ascund ce se întâmplă în casă. Este bine ce faci, e bine că îmi spui. Trebuie să elucidate problemele astea. Și problema în sine, discuțiile astea violente între ea și Mircea, de ce sunt provocate, de fapt? Domnul Mircea vine foarte târziu acasă. Sinceră, părerea mea sinceră și umilă este că dânsul, nu știu, cred că mai are și alte preocupări. Cred că doamna Valeria a simțit ceva. Și... Am impresia că trebuie să-i dăm o preocupare fetei mele. Și eu v-aș sugera lucrul ăsta, dar eu nu pot să... Cu nepoții ăștia, despre ce e vorba, mea? Problema este Radu. Ce-am? Vine noaptea târziu acasă, nu mai se duce la facultate, umblă prin cluburi și cu fetița aceea, că nici nu vreau să-i pronunț numele, foarte mult. L-a tras în jos mult pe Radu. Și vă mai spun ceva, dar îmi promiteți că nu vă supărați. Te rog. Merge acum și la curse de mașini. Radu? Da. Nemulțumirile Valeriei nu se reduc doar la soțul ei. Se pare că și de la Radu, fiul cel mic, are multe neplăceri. Ești cu mândra? Da, normal. De asta ai dormit până la ora asta. Nu, aici erai, mamă. Dar la ușă nu știi să stai? Poftim? Păi dacă cu fata în pace, vrei să vezi ce fac? Despre casa.
Păi ce, în casa mea cumva vrei să bat la ușă, să te și rog, să intru în camera băiatului Dar meu? dacă eram eu dezbrăcat, ce făceai? Mă dădeai afară și pe Nu mine? erai dezbrăcat. De unde știi tu? Că știu eu. Vrei să vezi? Nu. Păi și atunci? Zi-mă, nu trebuia să fii la facultate? Ba da, Și? mă duc. Când? Mai târziu, ce vrei să fac acum? Mâine? Mai târziu am zis. Mai târziu când? Mai târziu. E prânzul. Când? S-a făcut prânzul? O să Nu. mă duc mai târziu. Știi cine a venit astăzi? Poșta. Nu, bunicul. Bunicul? Da. Când? Mai devreme puțin. A ajuns? Da? Bravo, cum e? Foarte bine. Bravo. Dar e foarte supărat. Mm. Pentru că l-a întâmpinat doar un singur nepot. Fii tu? Fini. Vezi că știi? E băiat bun. Și cu Maria. E de-al tău. Da. Păi e normal că eu sunt băiatul la rău, că nu... Tu ești aia neagra familie. Păi e normal că trebuie Din să mă cauza controlezi ei. tu pe mine. Doamna, nu... Deci ce aveți, doamnă, cu mine? Dar v-am făcut ceva? De ce tot spuneți lucrurile astea despre Nu. mine? Vă rog frumos. Am absolut nimic cu tine. Nu te plac. Atâta tot. Mamă. Crezi că nu știu cine ești? Cine sunt? Știi tu mai bine, da? Iubita mea. Ești așa. Iubita mea. Un Iubita pui de lui Radu. lele, un pui de lele, da? Care Lăsați-mă, nu-ți plac doamnă, decât mamă, discotecile, nu-ți plac decât cluburile, ești o fată de-asta care vrei numai fițe și figuri în cap. Mamă, Fată, gata. banii nu se fac ușor. De ce ai Doamna, nu venit? este adevărat. Vă Da? rog frumos să ne lăsați 5 minute și coborâm. Nu V-am te spus de las la deloc bun și taci început. din gură. Tot nu mai mic, da? Sunt în casa mea. Gata. Tu, hai, Eu ce? trezirea și jos să-l Eu vezi mă pe duc că bunicul eu să am vorbești cu treaba, el. nu pot să stau acasă, sunt ocupat toată ziua, nu vezi, n-am timp. Ești chiar Bun, și după cum v-am zis, doar 11 minute, pentru că v-am zis, YouTube-ul m-a zis deja toată povestea și scuze, dar pentru o să vedem. Dar mâine vă promit că vom continua de aici, vă las, vă pup și vă iubesc. Pa!